pe valuri plutește ușor, inima-mi saltă plină de dor. Bună ziua, bine ați venit! Eu mă numesc Cristi, voi fi ghidul dumneavoastră pe barcă, barcagiu mai bine zis. Deci casca, mesa de salvare, padela iarăși este obligatorie, nu e neapărat un lucru care ne ajută la salvare, dar ne poate uneori salva. Iar picioarele vor sta ambele în chingele care sunt pe podul bărcii, da? Vedeți pe margine avem această coardă, parâma. Este o comandă la un moment dat la rafting. Când barcagiul, ghidul strigă parâmă, toată lumea prinde de măcar cu o mână de parâmă. În cazul în care pierdem un coechipier, cumva îl agățăm, îl tragem, nu îl lăsăm, Doamne ferește, da? Este nevoie de o mișcare, de o manevră foarte rapidă, foarte bruscă. O să dea stânga înainte și dreapta înapoi. Dreapta o să vâslească invers, deci o să face invers. De la în spate și o împinge în față, da? Ca să schimbăm rapid cursul. Faceți, pa! Pa! Mulțumim! Mulțumim tare frumos! Hai băieți în față! Începem! 1, o dată vă stânga. Hai! Padela băgată cu totul în apă. 1, 2, stânga înainte, dreapta stă. 1, 2, acum dreapta, stânga stă. Așa, bravo, foarte bine! Asta îi zice râul Bistrița Saurie din cauza că s-ar fi găsit sedimente de aur. Băieți în față, ei fac ritmul, vă dați după băieți. 1, 2, 3, bravo, în dreapta, după cum v-am zis, este confluența cu râul Lorna. Haideți să încercăm să facem o simulare, cum v-am zis, că avem un obstacol sau ceva, da? Hai, toată lumea înainte, și 1, 2, 3, stânga înainte, dreapta înapoi, și 1, dreapta și vâslește, înapoi, da? Bine, toată lumea înainte acum, și 1, 2, 3, un pic mai greu să mergem contra curentului. Haideți, stânga înapoi, dreapta înainte, stânga înapoi, dreapta înainte, dreapta înainte. Bine, stânga înapoi, mai tare băgați stânga de la... Fără frică, exact cum merge înainte, așa merge înapoi. Ei, cam asta e ideea. V-ați udat sau încă nu? Încă nu? În față nu a ajuns. Aici nu avem pregătit. A, Ionela, te-ai pregătit? Te-am văzut cu papucii aia, am crezut că... Bravo, foarte bine. Și 1. Foarte bine. Da, să ne facem pauze cum vreți. Nu avem normă de găsit. În jur de 15-20 de bușteni, nu formau 3-4 table de astea, bineînțeles plutași erau niște oameni iscusiți și muncitori și coborau cu lemnul până la Galați. Pe păraiele astea adiacente erau formate făcute practic niște baraje, se numeau haituri. Iar când se știa că pleacă plutele la vale, la Galați, dădeau drumul la aceste haituri. Și normal, dacă apa era scăzut, i-a ajutat foarte mult. Undeva în Elveția, nu mai știu în ce zonă, un domn care o adus cumva ratul în România, cumva ca zonă, a fost ghid acolo. Și același lucru fac și elvețienii. Da, suntem bine? Iau de oare, mă face bodină? O să mergem prin partea. Și acolo la 12 apostoli, dacă ați fost, în Poiana de lângă 12 apostoli, sub vârful Lucaciu, se făceau prin la 1800 și nu mai știu cât. Era o sărbătoare care se făcea acolo, coincidea cu sânzienele, cu... Da, și era locul de întâlnire a celor din Moldova, Transilvania, Bucovina, da. Mai multe, se venea din toate cele 4 colțuri din toate astea ale... Vom mai vedea. Având în vedere că e parc național și este rezervație, nu poți interveni. Da, uite, avem și o rățușcă.
Oricum, pe drumul acela de la Schid spre 12 Apostol, noi am mers pe varianta asta. Da, Poiana Negru. Apostol, da. Foarte bună Sunt, varianta asta. da. Și cei primii apostoli sau primii așa, sunt acoperite de vegetație, Da, adică da. sunt conjurați. Sunt foarte frumos. Aici, dacă uitați un pic în stânga, se vede cum e culcată iarba, deci a a fost fost apa mult mai mare. mare, dar... Atunci era fain de Da, mers. da. Atunci e și un pic mai riscant. Și ăștia sunt genul de oameni care nici nu suportă, nici măcar la domiciliu temnița, da? Am avut o tendință să renunț în ultimul moment. Când povestea domnul de... Da, m-a luat cu... Să renunțați? Da. Noi de 3 săptămâni tot sunăm. Noi sunăm de anul trecut, dar acum că trebuie să dau eu din vârstă, s-a părut că n-o să mă descurc. Era mai cald, apa mai caldă cu populații, prindea și se în barca, în funcționare. Este râul Neagra, izvorăște din Călimani. Munții Călimani au fost o exploatare de sulf, iar ce-a rămas acolo este un dezastru, nu știu dacă ați ajuns careva din voi, nu? Am văzut. Iar fiecare ploaie care pleacă de sus aduce De pe haldă, nu? de pe hal de sulf, uitați, în vale se vede un pic gărbul. Asta este o mare problemă. Și era vorba și spunea să facă o stație de epurare, cumva să sedimenteze minunea asta. 2 și 3, foarte bine. Da, m-am uitat acolo, erau niște detalii extraordinare, de pe aici nu le-am văzut. Cât de copiate de acolo, dar oricum. Cred că e după o oră fixă. Ora de iarnă. E o oră fixă. Cât Nu e? știu măcar. Mai au struți, erau niște struți. Nu i-am mai văzut, chiar recent am fost cu bicicleta la o plimbare și nu i-am văzut. Probabil că nu mai sunt sau sunt undeva mutați, erau aici, lângă gard, știți că se vedeau. Nu i-am mai văzut acum. Piatra Stănoaie, da? Stănoaie era o doamnă a cărui soț era cioban și nu mai veni săracă doamna cu războiile. Dacă nu vă știți, ridicați padela din apă, vă rog. Dar aici începe situl Taurie. Un vârf de 1857 de metri s-a mai înalt, iar pietrele, Doamne, sunt un pic mai mici. Nu stau în zona noastră iarnă. După câțiva ani de considerăm să venim locatari. Cel puțin cei care stau prin centru sau traversează centrul în fața zonei oferă și papa ceva pâine în timp de iarnă. Haideți! Și 1, 2... Vedeți, e căderea aia acolo, pragul ăla face zgomotul. Nimic prag. Foarte bine. Ia, uite, testul, l-am văzut acum, se vede exact deasupra apei. Zboară. Un stârg. Haideți să dăm un pic înainte, vă rog. Tare, tare, tare. Haideți să dăm toată lumea înainte și nici un pic apă aici. Ia uite. Și 1, 2, 3. Parcă n-am auzit. Cred că scriitorii ar fi cei mai interne să ne începe asta. Dar nu am auzit. Îmi place fotografia, îmi place la... Am atât. Am încercat diverse chestii și am auzit.
meu că nu dăm 2 ore înapoi. Ba da, ar fi fain. Dușeam în 2 ore, înseamnă că eram... E asta. La Buza, nu? Pe jos. Da. La deal experimentăm Claudia, nu ne lasă. munca vâslașilor la galere. Pare așa de prietenoasă și atâta de periculoasă. Câți metri? 6 metri? Am înțeles că 6 metri sunt măsurați. Au fost scafandre de la Bicaz când au încercat să găsească persoana respectivă. De la stâncă încoace formează un curent acolo. Îi zice genunii de obicei la locul ăsta. Aici, de la stâncă porțiunea aia. La stânga aia, nu? Și mașina care a fost implicată în accident, tot de aici au fost scoasă. Cabluri cu trolii, cu, mă rog. De nevoie se poate, mă rog. Ei, Claudia, ce faci? Nu te-ai plictisit? Pe galerie era un toboșar care bătea ritmul. Da? Păi, Era și unul cu biciu. și unul cu biciu, da, sigur. Sau mai mulți. Uite un turiaș limpede. Sunători, zice, da? Cum? Sunători. Unde? Unde Un coborăm? pic mai la vale, este un pod și imediat acolo unde o să ieșim, ne așteaptă Claudia. La ce Eu nu mai povestea câte ceva despre un prieten de-a nostru. 1, 2, 3, 4. Deci trebuie să prindem cu voie după pietrele alea să trecem, da? Da. Și stânga, stă dreapta deodată. Bine, hai, toți acum. Foarte bine. Nu prea am buslit, dar ne sincronizăm foarte bine, văd că? Toată lumea înainte. 1, 2, e un bolovan, 3, da, l-am văzut, mulțumim. Hai, tare înainte acum. Să meargă fața la Claudia, da? Să ieșim toți prin față. Așa, toată lumea înainte cu toate forțele. Haideți! 1, 2, 3, 4. Bine! Bravo, foarte bine, domnilor! Așa zis. Amarare reușită. Urc patela, urc cu mână. Asta e bine așa.